Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Totul părea liniștit în acea dimineață pe platoul improvizat unde Halil Ibrahim își petrecea zilele între repetiții și gânduri. Soarele abia răsărea când cineva a bătut la ușă. Nu era un membru al echipei, nici o față familiară. Era ea, mama lui Slatircoglu. Sosirea ei nu fusese anunțată, iar expresia ei, încărcată de un amestec de nervozitate și determinare, nu a trecut neobservată. Halil Ibrahim, văzând-o, și-a mijit ochii ca și cum ar fi încercat să descifreze scopul vizitei ei înainte de a spune măcar un cuvânt. Nici ei nu i-a oferit un zâmbet politicos. Tăcerea a fost salutul lor, iar tensiunea, tovarășa lor. Cei din apropiere simțeau cum aerul se îngroașă cu fiecare secundă în care stăteau, holbându-se unul la altul. Era directă, nu era acolo să discute despre vreme sau să formalități. Fiica ei era subiectul, ca întotdeauna. Dar de data aceasta nu cu blândețe, ci cu reproșuri, întrebări, chiar cerințe. Mama lui Slatircoglu nu a mai vrut să tacă. Ceea ce au spus nu a părăsit acei patru pereți, dar strigătele înăbușite, pauzele lungi și tremurul ambelor mâini în timp ce plecau au dezvăluit mult mai mult decât orice declarație oficială. Câteva ore mai târziu, Halil Ibrahim a fost clar față de echipa sa. Nu se mai întoarce aici. Fraza a răsunat ca un clopot solemn. Nu era obișnuit să-l vezi așa, atât de ferm, atât de neclintit. Dar ceva se rupsese în acea conversație, ceva ce nici măcar cei apropiați nu îi puteau repara. Zvonurile au început curând să circule. Mi spuneau că mama lui Slatircoglu îl învinovățea pe Halil Ibrahim pentru decizii care au afectat viața fiicei sale. Alții susțineau că a încercat să impună condiții, vetouri, poate chiar amenințări voalate. Dar asupra căruia toată lumea a fost de acord a fost că Halil Ibrahim, pentru prima dată îi părea să se fi simțit atacat în adâncul sufletului și nu era dispus să tolereze acest lucru. Prezența lui Ceyhan, da, acesta era și numele lui de familie, a devenit o umbră incomodă. Slatircoglu, fără să observe izbucnirea, filma o scenă când a fost informată despre altercație. A rămas blocată, cu scenariul într-o mână și telefonul mobil în cealaltă. Nu a vorbit cu nimeni. S-a încuiat în cabina de probă și, pentru prima dată după săptămâni întregi, nu a ieșit să o salute sau să verifice o înregistrare. Ceva s-a rupt în interiorul ei, o ruptură pe care doar cei apropiați o puteau percepe. Pentru că între dragostea pentru mama ei și legătura cu Halil Ibrahim nu existau răspunsuri simple. Tăcerea care a urmat a fost și mai grăitoare. Niciunul dintre protagoniști nu a vrut să facă o declarație. Și asta mi-a alimentat și mai mult curiozitatea. Ce spusese ea ca să-l facă pe Halil Ibrahim să reacționeze așa? A fost o mărturisire, o acuzație, o pledoarie prost primită? Orice părea posibil. Dar singurul lucru clar era că, din acea zi, regulile jocului s-au schimbat. Și distanța dintre cei implicați a crescut la proporții pe care nimeni nu le-a imaginat. Unii au început să observe priviri evazive, mesaje fără răspuns și propoziții întrerupte între Slatircoglu și Halil Ibrahim. Nu era resentiment, nici măcar răceală. Era genul de disconfort care se instalează atunci când o a treia figură începe să modifice dinamica dintre două persoane. Mama lăsase o urmă fără să fie prezentă, iar ecoul cuvintelor ei încă rezona, chiar dacă nimeni nu le putea repeta. Legătura dintre cei doi actori, care fusese atât de puternică, a început să se arate crăpături. Atunci, spun ei, Halil Ibrahim s-a întâlnit cu cercul său apropiat și a rostit o frază la fel de neașteptată pe cât de definitivă. Nu poți construi dragoste cu cei care vor să o dărâme din exterior. Unii au interpretat-o ca un rămas bun. Alții ca un avertisment.
dar toți au fost de acord că durerea din spatele acelor cuvinte era la fel de profundă pe cât era de reală. Pentru că, în ciuda a tot, Halil Ibrahim voise să protejeze, nu să distrugă. Mama lui Slatirkoglu, la rândul ei, nu a mai reapărut niciodată. S-a retras din lumina reflectoarelor, poate conștientă de impactul pe care îl provocase. Sau poate convinsă că făcuse ceea ce trebuia. Nimeni nu era sigur dacă a acționat din grijă maternă sau din ceva mai profund, mai personal. Poate din cauza unor răni vechi, a unei neîncrederi nerostite, a unor temeri proiectate. Adevărul este că vizita ei a marcat un punct de cotitură. Și pe măsură ce camerele continuau să filmeze, fanii au început să observe ceva diferit. O umbră subtilă în ochii lui Halil Ibrahim. O urmă de tristețe în zâmbetul lui Slatirkoglu. Nimic care să strice opera, desigur, dar suficient pentru ca cei mai atenți să o înțeleagă. Pentru că sufletul, atunci când este rănit, se infiltrează în gesturi, pauze și suspine neauzite. Pe măsură ce zilele treceau, Halil Ibrahim se întorcea la rutina sa, dar cu o barieră invizibilă. Nu mai era același. Era mai atent, mai rezervat. Ca și cum o parte din el ar fi înțeles că a iubi pe cineva înseamnă și a înfrunta tot ce este în jurul său, chiar și oamenii care îl iubesc cel mai mult. Și că, uneori, aceasta este cea mai mare provocare dintre toate. Slatirkoglu a încercat să meargă mai departe. Profesională, puternică, dar cu inima împărțită. Pentru că dragostea nu dispare din cauza unei certuri, dar se clatină atunci când loialitățile se ciocnesc. În ochii ei, se putea citi lupta interioară. Cum alegi între cel care ți-a dat viață și cel care te învață cum să o trăiești. Poate că timpul va vindeca ceea ce cuvintele nu au putut vindeca la momentul respectiv. Poate că vor exista iertare, înțelegere, noi modalități de coexistență. Dar ziua aceea, ziua în care Halil Ibrahim a închis ușa, nu a fost o zi oarecare. A fost ziua în care povestea dintre trei oameni s-a schimbat pentru totdeauna, lăsând o întrebare fără răspuns. Ce a spus ea ca să spargă totul? Pascali.